este cântecul cadou făcut de Andrei în ziua în care s-a stins bunicul lui, învățătorul patriot Costică Păunescu. E prima audiție, dragă prietene Florin Condruțeanu și dragi prieteni. Măi, soldat de grănice, de dincolo de hotar, aș veni la piață țar, că noi, frate, suntem veri, maicile ne sunt surori, măritate în două părți, și noi doi trăim pe hărți, vere cum să mă omori. Măi, soldat de grănice, frățiorul meu viteaz, a fost ieri ce-mi e azi, mâine-i altfel decât ieri. Nu te întreb de bunul unchi, dar te rog cu același glas să-i întrebi de ce ne-au tras granița peste genunchi. Nu pot talpa să-mi o scot de sub piatra de hotar, țin carci pușca în zadar, mă sfârâng cu neam cu tot. Te-am pierdut, mi te-am furat, cinsămite de-anapoi, dar tot tu să tragi în noi, frățior înstrăinat. Secetă dacă ar fi și sângele ți-ar seca, ai găsit întâmplarea mea, seva care te-ar nutri. Cum să tragi când plâng de dor și spun lumii în zadar că un strâmb și fals hotar mi-a căzut peste picior. Viața poți să-mi o și ceri, eu de milă ți-o pot da, să nu-ți faci păcat cu ea, măi, soldat de grănice. Măi, soldat de grănice. Extraordinar, e o premieră, cântecul de vaiet al românilor despărțiți de această groaznică graniță trasă ticălos de marile puteri, săracul neam care își avea verișorul pe malul celalt al Prutului și peste genunchiul lor era trasă o graniță în mod abuziv, terorist și murdar, și se ruga de frățiorul, de neamul lui, grănicerul, să nu tragă dacă el va vrea să-și strângă în brațe verișorul. Curg mesajele extraordinare.